În urmă câteva zile, polițiștii Serviciului de Investigare a Criminalității Economice din Călăraș au efectuat 5 percheziții domiciliare în județul nostru la locuințele unor persoane bănuite că ar fi produs și comercializat în mod ilegal tutun. În urma perchezițiilor, polițiștii au confiscat 4.289 de kilograme de tutun prelucrat și frunză, dar și 3 instalații specializate de tocare și prelucrarea tutunului. În fapt, aceștia ar fi achiziționat tutun vrac neprelucrat de la cetățenii bulgari, pe care l-ar fi prelucrat prin mijloace artizanale și dispozitive electrice, iar ulterior l-ar fi comercializat atât personal cât și prin societăți de curierat. Activitățile s-au desfășurat sub supravegherea parchetului de pe lângă Tribunalul Călăraș. La acțiune au participat și polițiști din cadrul structurilor de investigații criminale, criminalistică și acțiuni speciale.